Astăzi a debutat Festivalul Pastramei și Mustului la drobeta Turnul Severin. Denumit și Festivalul Toamnei, mehedinsenii se pot bucura timp de 4 zile de mâncare tradițională și produse românești chiar de la agricultorii noștri. Festivalul dă ocazia agricultorilor să-și vândă produsele la acest festival, majoritatea fiind chiar din județul Mehedinți. Poftiți! Ca o păstrămioară, o mititelă, o ceafă de porc, cu piept de pui, o frigăruie, un burs tradițional și o lipie tradițională. Pastrama, pastrama frige, frige, arde. Da, chimici, bună pastrama, la noi e bună pastrama. Bravo, tată, bravo. Festivalul Pastramei și Mustului va poposi pe promenada Crișan timp de 4 zile. Grătarele s-au încins încă de la primele ore ale dimineții pentru ca severinenii să nu piardă nici măcar o secundă din savoarea produselor tradiționale românești. Așa cum este denumit și festivalul, Pastrama și Mustul sunt principalele vedete ale evenimentului. A debutat Festivalul Pastramei și Mustului sau, de ce nu, și Festivalul Toamnei, aici pe Bulevardul Crișan, în drobeta Turnul Severin, unde ne întâlnim cu drag și vă așteptăm într-un număr foarte mare, pentru că avem producători din toată țara cu brânzeturi, cu pastramă, avem 3 mustării din zona Vrancei și în acest an suntem în legătură cu direcția agricolă de aici, din zona dumneavoastră, unde sunt prezenți foarte mulți producători cu legume, cu fructe, cu vestita dulceață de smochine. Festivalul a devenit o tradiție pentru drobeta Turnul Severin și se bucură de o largă participare a locuitorilor urbei și nu numai. Severinenii pentru noi reprezintă ceva special. S-a legat o legătură de suflet și am observat că de fiecare dată când ajungem aici, sunt receptivi la tot ce este bun și frumos. Și de această dată ne-am pregătit cu tot felul de produse tradiționale, pentru că, într-adevăr, este o sărbătoare a toamnei, când producătorii noștri au cules din viile lor strugurii și iată, spre deliciu severinenilor, astăzi au venit cu mustăriile lor. Vineri, sâmbătă și duminică, pe scena amplasată pe strada Crișan, vor urca pentru a susține concerte și îndrăgiți artiști ai cântecului popular mehedințean, printre aceștia Emilia Dorobanțu, Anica Ganțu, Cosmin Bârlan și Angela Magheru.